Deci, domnule Dragomir, începem discuție cu faptul că ați realizat și realizați în continuare mai multe evenimente de promovare a legăturilor economice între România și Bulgaria și vă rog să prezentați ce s-a întâmplat deocamdată și ce mai va fi în curând. Da, anul acesta Camera Bilaterală de Comerț Bulgaria-România a lansat o serie de evenimente în Bulgaria. Scopul evenimentelor fiind acela de a prezenta piața din România în contextul actual, în sensul în care discutăm de o perioadă de peste 2 ani de zile în care am fost afectați de criza medicală și acum, când s-a terminat criza medicală, sau mă rog, este pe terminată criza medicală, avem o nouă criză, criza din Ucraina. Și în acest context am hotărât să lansăm această serie de evenimente. Prima oară am plecat de la ideea de a organiza 6 evenimente în principalele orașe sau regiuni ale Bulgariei. Deja am realizat 2 dintre evenimente în regiunea Stara Zagora și Jambol Sliven, pe care noi le considerăm un succes atât din punct de vedere al oamenilor prezenți, al reprezentanților companiilor care au fost prezenți în sală alături de noi, cât mai ales din punct de vedere al interesului acestor companii cu privire la ce se întâmplă în România, interes pe care îl vedem în urma discuțiilor de networking, un eveniment care în mod normal ar fi trebuit să dureze, să spunem, 2 ore. La Stara Zagora a durat aproape 4 ore, la Jambol am stat 3 ore și un pic cu reprezentanții companiilor, fiecare dintre ei având întrebări foarte concrete apropo de domeniul lor, de sectoarele din care provin, și nu vorbim doar de întrebări legate de cum se poate vinde pe piața din România. Evident, companiile bulgare au înțeles deja de ceva timp că piața din România poate să reprezinte primul pas în internaționalizare pentru Bulgaria, dar sunt interesate și să cumpere din România materii prime sau produse finite de care este nevoie pe piața din Bulgaria. Săptămâna viitoare vom fi la Loveci și vom acoperi regiunea Loveci cu un nou eveniment de acest gen. Și foarte, foarte interesant pentru noi este că deja avem întrebări și propuneri din regiuni pe care noi nu le luasem în considerare în Bulgaria, să creștem numărul de evenimente. Asta înseamnă că de la 6 evenimente, când ne propusesem noi inițial, am crescut la 8. În momentul de față suntem în organizare pentru 10 evenimente până la sfârșitul anului. De ce se întâmplă lucrul ăsta? Cred eu că oamenii, după 2 ani de zile de lucru în sistem online, își doresc să se vadă, își doresc să poată să poarte discuțiile față în față. Suntem, până la urmă, noi ca oameni suntem niște animale sociale. Ne dorim să simțim căldura celuilalt, să ne uităm în ochii lui atunci când vrem să facem business sau atunci când vrem să ne luăm informații. Online-ul este bun și este evident că a funcționat foarte bine în ultimii 2 ani de zile și a crescut senzațional din punct de vedere al comerțului în general, dar nu, cel puțin asta este părerea mea personală și este realitatea cu care noi ne confruntăm în cadrul acestor evenimente, nu este de ajuns. Oamenii vor să facă lucrurile concret, lucrând cu alți oameni. Aceste evenimente pentru noi sunt cumva un prim pas doar, pentru că în ele doar dăm informații și luăm informații de la companiile bulgare. Pentru noi de-abia acum începe munca, pentru că pe toate cererile pe care le avem la nivelul camerei, colegii mei din birourile noastre din Sofia și din București lucrează concret pentru a răspunde la întrebări, pentru a identifica potențial parteneri, pentru a acoperi nevoile pe care companiile cu care ne-am întâlnit ne cer ajutor.
tot în contextul acestor evenimente, anul acesta vom deschide un al treilea birou al Camerei. Biroul va fi la Silistra. De ce Silistra? Pentru că este un punct important de legătură între România și Bulgaria, pentru că există un schimb comercial destul de amplu la nivelul graniței în zona de nord-est a Bulgariei și sud-est a României, și pentru că am avut foarte multe cereri din zona respectivă pentru suport la nivelul Camerei și atunci am hotărât să fim mai aproape de oameni. De altfel, această idee de a fi mai aproape de oameni este cumva coerentă și cu ideea evenimentelor. Noi mergem în regiunile din Bulgaria să ne întâlnim cu companii care poate nu au o prezență națională în Bulgaria, nu ajung la noi în Sofia, la biroul nostru, și atunci sunt interesate să lucreze cu România sau măcar sunt interesate să înțeleagă un pic mai mult despre ce înseamnă România. Și atunci noi mergem să fim alături de ei. Și un alt semn de contactele crescânde economice între România și Bulgaria este că în anul trecut schimbul comercial a ajuns la cifră record de 6 miliarde de euro. Da, aș spune chiar aproape 7 miliarde de euro. De asemenea, este foarte bine pentru Bulgaria faptul că din aceste 7 miliarde de euro, Bulgaria are un plus de 1 miliard de euro export către România, deci din aproape 7 miliarde vorbim de aproape 4 miliarde export din Bulgaria și 3 miliarde export din România, ceea ce este o bilă albă pentru producătorii bulgari. Cum se explică? Ce fel de analiză puteți face la această evoluție? Eu aș spune că este logic să fie așa, pentru că Bulgaria, și ăsta este un lucru pe care noi l-am susținut întotdeauna și am încercat să-l prezentăm mai departe, Bulgaria are câteva facilități fiscale care ajută producția. Pe de altă parte, România este o piață mult mai mare, de aproape 4 ori mai mare decât Bulgaria, cu o putere de cumpărare mai ridicată decât cea din Bulgaria, și atunci există o logică, să spunem, ca principala zonă de producție să fie Bulgaria și principala piață să fie România. De ce crește atât de mult în ultimii ani schimbul comercial? Cred că în sfârșit am reușit să înțelegem la nivelul regiunii că cel mai simplu mod de a face business internațional este să facem cu cei care ne sunt aproape. Doi la mână, avem foarte multe companii internaționale, pentru că acest schimb comercial, care statistic arată foarte bine, într-o proporție destul de mare, este făcut între companiile multinaționale aflate pe cele două piețe și mai puțin între companii românești și bulgărești naționale, să spunem. Dar asta cred eu că este absolut normal și economia globală face ca lucrurile astea să se întâmple peste tot în lume și este bine pentru România și Bulgaria că își cresc nivelul de schimburi comerciale, pentru că invariabil oamenii încep să se obișnuiască cu produse care vin de cealaltă parte a Dunării, încep să aprecieze calitățile acestor produse, chiar dacă ele se numesc, nu știu, au niște branduri internaționale în spate, se vede că ele sunt produse în România sau în Bulgaria. Și atunci acest gen de creștere a schimburilor comerciale pe produse internaționale va duce mai devreme sau mai târziu și la o creștere a companiilor naționale în zona de import și export. Și ca să înțelegeți mai mult decât atât cât de mult credem în acest lucru, la jumătatea lunii mai noi organizăm la București o întâlnire între principalele 16 companii producătoare bulgare în zona de food și principalii distribuitori români de pe piață în relația cu retail-ul, exact din același motiv. Vrem ca producătorii naționali bulgari să aibă un contact direct cu
cu distribuitorii români și să poată să intre pe piața din România la un nivel care să le permită să fie și valoroși în piață. Ce se poate spune despre sectoarele din ambele țări care se complementează? Din păcate, încă suntem la nivelul la care foarte multe sectoare industriale sunt în competiție. Avem și în România și în Bulgaria cam aceleași sectoare de producție. În principiu, România are o dezvoltare amplă în ultimii ani pe câteva industrii. Și aici vorbim de agricultură, vorbim de construcții de mașini și evident tot ce înseamnă companii care asigură suportul pentru construcția de mașini. Vorbim de zona de IT, dar în principiu, dacă, să spunem, scoatem un pic Bulgaria din această zonă a construcțiilor de mașini, unde economia bulgară, dintr-un motiv mai mult sau mai puțin subiectiv, nu a intrat pe lista marilor producători. În România avem doi mari producători, Ford și Renault. Bulgaria nu are încă niciun producător, sau mă rog, poate vorbim de producătorul chinez de mașini din Bulgaria, dar care... Eu am falimentat, din ce știu. A falimentat deja. Din ce știu, da. Nu știu foarte multe informații despre ce se întâmplă acolo, dar Bulgaria, ca și România, are o industrie destul de dezvoltată în zona de suport. Adică companii care asigură materii prime sau subansamble pentru industria de mașini. Și aici aș zice că suntem, cred, complementari, pentru că și în România și în Bulgaria există furnizori pentru construirea de mașini, dar sunt diferite. Adică subansamblele produse în România nu sunt aceleași cu subansamblele produse în Bulgaria și asta este bine. În zona de IT, iarăși suntem cumva în competiție, dar eu aș spune că putem să vedem lucrurile ca și complementare, pentru că nu discutăm de aceleași piețe. În principiu, investitorii străini sau piețele în care sunt desfăcute produsele IT produse în România nu sunt aceleași cu piețele în care sunt vândute produsele din Bulgaria. La fel de bine, chiar dacă pare o competiție, și este un exemplu pe care eu îl dau constant, industria de outsourcing, care industria de outsourcing în ambele țări reprezintă un procent destul de mare din PIB-ul celor două țări. Ele se văd în competiție, dar de fapt pot fi văzute ca și complementar, pentru că genul de proiecte pe care industria de outsourcing din Bulgaria le are este diferit de genul de proiecte pe care le are industria de outsourcing din România. Da, putem să spunem, amândouă se numesc outsourcing, par a fi competiție, dar realitatea este că atunci când intri un pic mai în detaliu în discuțiile cu ei, o să ne dăm seama că nu sunt chiar competiție, ci sunt complementare. Discutăm în contextul războiului din Ucraina, care a dus la sancțiuni împotriva Rusiei și, de fapt, într-un fel a izolat ambele țări din piețele de aici. Cum acest război afectează România și Bulgaria în sens economic? Cred că principalul efect pe care îl resimțim în ambele țări este legat de faptul că destul de multe din materiile prime folosite de industriile celor două țări proveneau din zona respectivă. Chiar dacă Rusia în ultimii ani a fost supusă diverselor embargouri, sau hai să nu le spunem embargo, restricții de către Uniunea Europeană, și aceste restricții au fost respectate și de România și de Bulgaria, deci cumva oricum s-a redus apreciabil, să spunem, nivelul de schimburi comerciale cu Rusia. Totuși, foarte multe materii prime veneau din zona respectivă. Noile restricții impuse la nivelul Rusiei de către Uniunea Europeană vor face și mai complicată obținerea de materii prime de către cele două industrii. Ucraina, prin natura situației de acolo, este împiedicată, să spunem, să exporte multe dintre produsele care veneau în mod normal în zona noastră. Am văzut o statistică acum 2 săptămâni, la nivelul anului 2020, cred,
sau 2021 chiar, 50% din importurile de material lemnos din Bulgaria proveneau din Ucraina. Asta înseamnă o scădere dramatică a resursei pe care companiile din Bulgaria o folosesc în diversele industrii care au legătură cu lemn. România probabil că nu avea 50%, dar era destul de mare procentul de materie primă provenită de acolo. La care adăugăm zona de agricultură, Ucraina fiind unul dintre cei mai mari producători la nivel global de materie primă. Aici lucrurile variază. Ucraina este cel mai mare producător de floarea soarelui, dar România, la nivel global, dar România este al doilea cel mai mare producător și cel mai mare producător din Uniunea Europeană. Astfel încât poate că România nu este la fel de afectată pe zona asta, la modul concret, dar Bulgaria, de exemplu, este un producător foarte mare de ulei, deci are nevoie de materia primă respectivă. Evident că ambele economii sunt afectate într-un fel sau altul. Există un cumul de factori, pentru că pe lângă războiul din Ucraina, pe lângă situația medicală de care vorbeam mai devreme, a apărut și situația energetică la nivelul Uniunii Europene, care a dus la niște creșteri mari de prețuri. Mai apare acum și problema, în ultimul timp, să spunem, problema costurilor legate de combustibil. Toate acestea au făcut un mix care, într-un fel sau altul, a lovit în cele două economii. Întrebarea este cât de flexibil putem să fim la nivelul companiilor private în cele două țări, cât de repede putem să identificăm noi oportunități. Camera de Comerț Bilaterală Bulgaria-România, în momentul de față, de aproape o lună de zile, atât în cadrul evenimentelor pe care le organizăm, cât și în cadrul restului de întâlniri pe care le avem cu diversi parteneri, încearcă să promoveze identificarea de noi furnizori pentru produsele de care este nevoie în cele două piețe. În momentul de față suntem într-un parteneriat foarte apropiat cu Camera Bulgaro-Turcă pentru a deschide un pic mai mult piața din Turcia pe a furniza diverse materii prime de care este nevoie. În același timp încercăm să identificăm acele produse sau servicii de care este nevoie în cele două țări și care pot fi găsite în cealaltă țară, în speță dacă este nevoie în Bulgaria să identificăm produse în România și invers. De asemenea, în baza memorandumului pe care îl avem cu una dintre cele mai mari asociații economice din India, am început discuții pentru anumite produse specifice, acolo unde am avut o cerere concretă din România sau Bulgaria, pentru a încerca să ajutăm la importul acestora din zona Indiei sau zona Asiei de Sud-Est. În ce măsură ambele țări sau afaceriștii sau camere de comerț din ambele țări pot colabora în găsirea înlocuirii pentru aceste resurse prime din Rusia și Ucraina? Atunci când vorbim de colaborare, din punctul meu de vedere, ea nu are limite. Tot ceea ce avem nevoie este să vrem să colaborăm. Cred că România și Bulgaria, în ultimul timp, atât din punct de vedere economic, cât și din alte puncte de vedere, încep să colaboreze mai mult decât au făcut-o în ultimii 30 de ani. Avem o creștere a schimburilor comerciale spectaculoasă, 40% aproape față de anii anteriori. Și aici discutăm de o creștere care nu se mai compară cu 2020, care a fost un an de stagnare în care businessul n-a funcționat propriu-zis, ci vorbim de o creștere pe care este comparabilă cu 2019, când businessul funcționa. Deci dacă mă întrebați anul trecut și îmi spuneați avem o creștere față de 2020 cu 60%, n-aș fi fost impresionat, pentru că 2020 n-a fost un an în care să funcționeze ceva. Dar acum, când discutăm de aproape 40% mai mult față de 2019, este evident un semnal foarte bun pentru cele două țări. Apropo de camerele de comerț, iarăși discutăm de dorința acestora.
Și camerele de comerț, ca orice alte organizații, pot să fie mai active sau mai puțin active. Pot să aibă strategii care să se ducă în zona concretă de a ajuta prin conexiunile pe care le au, prin canalele lor de comunicare, care sunt specifice, să spunem, sau nu. Din punctul nostru de vedere, ca și Cameră Bilaterală de Comerț, noi facem tot ce ne stă în putere să dezmorțim și să dezvoltăm și mai mult business-ul. Cum putem să ajutăm? Putem să ajutăm în foarte multe feluri, pentru că prin rețeaua noastră de parteneri, și aici nu vorbesc numai de rețeaua Camerelor de Comerț, vorbesc de rețeaua de parteneri a Camerei Bilaterale de Comerț în mod special, putem să dezvoltăm foarte multe relații de ajutor atât pentru companii cât și pentru alte instituții sau organizații. Sunteți de mulți ani implicat în aceste relații româno-bulgare. Cum evoluează aspectul legat de mentalitate? Deci cum evoluează atitudinile oamenilor sau interesul lor sau perspectiva lor către celălalt, către afacerii cu celălalt și către poporul? Cred că accentul ar trebui pus pe faptul că evoluează. Nu cum, ci cât, cred că ar fi întrebarea. Eu zic că lucrurile funcționează bine. Întotdeauna am spus că pentru a putea să faci afaceri, trebuie să ai încredere în celălalt. Iar ca să poți să ai încredere în celălalt, trebuie să poți să comunici cu celălalt și să-l cunoști. Acestea sunt cele două lucruri cele mai importante, să poți să comunici și să-l cunoști. Dacă încă la nivelul diferențelor de limbă avem problemele inerente, diferențe între limba bulgară și limba română, la nivelul cunoașterii, cred că lucrurile încep să arate din ce în ce mai bine. Numărul de turiști români din Bulgaria, și aici, până să vorbim de zona economică, vorbim de zona persoanelor normale care călătoresc pentru concedii sau pur și simplu pentru weekenduri. Crește numărul de turiști români care trec prin Bulgaria în drumul lor către Grecia, Turcia sau alte destinații pentru concediile de vară, crește. Am văzut o statistică, cred că anul trecut au fost aproape 4 milioane de români care au tranzitat Bulgaria. Și ceea ce cred eu că este foarte, foarte important este că și numărul de turiști bulgari din România crește și asta face ca lucrurile să fie din ce în ce mai spre bine din punct de vedere al relațiilor interpersonale. Și dacă veți avea curiozitatea vreodată să vă uitați pe site-urile de turism sau pe site-urile în care se fac rezervări de hoteluri, o să vedeți din comentariile turiștilor, atât români cât și bulgari, că aceștia sunt uimiți de cât de bine pot să se simtă în cealaltă țară. Și asta e pentru mine o dovadă că suntem pe drumul cel bun. Odată ce începi să cunoști țara și începi să o apreciezi, o să poți să te gândești să faci și afaceri în țara respectivă sau cu oamenii care vin din țara respectivă. Mai mult decât atât, noi încercăm la nivelul Camerei, cumva pentru a ajuta un pic zona de business, să creăm un sistem în acest an, dar poate o să vorbim un pic mai încolo apropo de planurile noastre, pentru a identifica acele companii care chiar aduc valoare adăugată între cele două piețe și cumva a da un sentiment mai mare de încredere partenerilor atunci când aceste companii intră în contact cu ei. Și spuneți-mi despre planurile pentru anul care abia încă la început. Cum veți ce plănuiți și ce perspectivă aveți pentru relațiile economice în viitorul apropiat? Din fericire pentru noi, planurile deja le punem în mișcare. Acum o lună de zile era un plan să facem aceste evenimente în Bulgaria, acum sunt deja o realitate. Am făcut 2 evenimente, mai avem încă 8 în Bulgaria de prezentare a României și a pieței românești. Așa cum v-am spus, avem deja în organizare pentru luna mai
evenimente concrete de prezentare a companiilor producătoare din Bulgaria în relația directă cu distribuitorii români. Avem în plan, tot așa cum vă spuneam, această identificare a acelor companii care aduc valoare adăugată sau au o relație comercială concretă între cele două țări și cumva o recunoaștere la nivelul camerei a acestor companii. Și vă spun de unde provine această idee. Am văzut că în momentul de față avem 3000 de companii cu capital bulgar înregistrate în România. Avem 2000 și ceva de companii cu capital românesc înregistrate în Bulgaria, dar din păcate nimeni, atât autoritățile statului cât și alte instituții, nu pot să spună dacă aceste companii lucrează în relația România-Bulgaria sau pur și simplu doar înregistrate și așteaptă ceva, nu știm ce. Și atunci scopul nostru este acela de a reuși să identificăm aceste companii, de a vedea care este valoarea lor adăugată din punct de vedere economic în cele două piețe și cumva să le acordăm o recunoaștere. Noi ne-am gândit să creăm un soi de, să-i spunem, certificat pe care camera să-l pună la dispoziția celor companii care sunt interesate, care certificat să dea un nivel mai mare de încredere față de aceste companii atunci când ele intră în contact cu parteneri de peste Dunăre. Deci când vorbim de companii bulgărești care merg în România, prezentarea acestui certificat cumva să dea un nivel de încredere mai mare de partea română și invers de partea bulgară, cumva până la urmă Camera de Comerț Bilaterală asta făcând, certificând, cumva garantând că companiile care sunt membre sau partenere ale Camerei sunt companii care fac lucrurile așa cum trebuie atunci când discutăm de business. La nivel de planuri mai putem să discutăm de faptul că, deși cu asta am început, considerăm că relaționarea sau, să spunem, vânzarea online, care a crescut foarte mult, nu va putea, cel puțin pe termen scurt sau pentru anumite produse, niciodată să fie relevantă. Ne gândim să creăm o platformă la nivelul Camerei de Comerț care să introducă cumva în piața celor două țări companiile care sunt interesate de internaționalizarea business-ului lor, pentru identificare de parteneri mai ușoară la nivelul României și Bulgariei. Și probabil că până în luna septembrie o să mai avem câteva lucruri pe care o să le mai discutăm, dar cam asta Ai este... o formulă, să închidem cu asta, ai o formulă pentru încrederea între români și bulgari? Care ar fi cheia pentru, pe scurt, dacă e posibil, a obținerii sau a ajungerii la încredere? Cred că încrederea, atât la nivel de business, cât și la nivel personal, vine și în România și în Bulgaria din cunoaștere și din recomandare. Ambele țări au acest concept în care recomandarea este foarte, foarte importantă. Este cumva, probabil, unul dintre lucrurile care ne provin din experiența noastră estică. Pentru că noi, fiind la mijloc între est și vest, am preluat lucruri bune și lucruri mai puțin bune din ambele părți, atât din est cât și din vest. Recomandarea, care este unul dintre cele mai importante lucruri pe care le găsești atunci când vrei să faci business în estul lumii, est față de Uniunea Europeană, s-a impus și în zona noastră și cred că recomandarea este foarte, foarte importantă. Cred că de altfel ăsta este unul dintre principalele avantaje pe care noi la nivelul Camerei Bilaterale putem să-l oferim companiilor. Să garantăm într-un fel pentru ele și atunci această garanție este cea care vine să dea primul pas în relația între două companii. Cineva garantează pentru compania X.